tuturor! Vom discuta în continuare despre un subiect care afectează aproape pe toți studenții: gestionarea stresului examenelor și îmbunătățirea abilităților de susținere a testelor. Cred că fiecare dintre noi a trăit acea perioadă, zilele dinaintea unui examen, când mintea pare încărcată, timpul devine insuficient și anxietatea crește. Este un sentiment normal, dar vestea bună este că stresul poate fi gestionat. Iar cu câteva strategii simple putem transforma această presiune într-o energie pozitivă care să ne ajute să performăm mult mai bine. În primul rând, haideți să înțelegem ce face stresul examenelor. Stresul afectează memoria, concentrarea și chiar capacitatea de a lua decizii rapide. De exemplu, dacă încercăm să memorăm sute de pagini în noaptea dinaintea examenului, creierul nostru nu mai procesează eficient. În schimb, un student care își planifică studiul treptat, în sesiuni regulate, cu pauze scurte, va reține mai bine și se va simți mult mai calm. De aceea, organizarea este cheia succesului. Putem crea un calendar de învățare, să stabilim obiective SMART, adică specifice, măsurabile, realizabile, relevante și cu termen clar, și să împărțim materia pe zile. Acest lucru ne ajută nu doar să acoperim conținutul, ci să reducem presiunea. Dar planificarea singură nu este suficient. Avem nevoie și de tehnici de relaxare. Exercițiile de respirație, câteva minute de meditație ne pot liniști mintea și corpul. Un exemplu simplu este tehnica de respirație 4-7-8. Inspirăm 4 secunde, ținem aerul 7 secunde și expirăm 8 secunde. Practicată de câteva ori înainte de examen, reduce tensiunea și aduce claritate mentală. La fel de important este și dialogul interior pozitiv. Dacă ne repetăm, nu sunt pregătit sau nu voi reuși, anxietatea crește. În schimb, o afirmație simplă precum pot face asta, m-am pregătit, am încredere, ne schimbă complet starea și ne dă motivația necesară. Vizualizarea succesului, adică să ne imaginăm cum intrăm la examen, răspundem cu calm și obținem rezultatul dorit, este un instrument extrem de puternic. Să vorbim acum despre strategia de abordare a examenului. Când primim testul, primul pas este să citim cu atenție cerințele. Apoi, împărțim timpul disponibil astfel încât să putem răspunde la toate întrebările. Începem cu cele pe care le știm mai bine pentru a ne asigura punctele sigure și pentru a câștiga încredere. Apoi, trecem la întrebările mai dificile. O metodă foarte bună de pregătire este simularea examenului acasă, cronometrându-ne și rezolvând exerciții în condiții cât mai apropiate de realitate. În final, vă recomand să creați un plan personal de gestionare a stresului. Alegeți tehnicile care vi se potrivesc, poate fi respirația, planificarea cu blocuri de studiu, pauzele active sau exercițiile fizice. Includeți în program și momente de relaxare, plimbări sau sport, pentru că mintea are nevoie de un corp odihnit și energic pentru a da randament. Monitorizați progresul și ajustați strategia în funcție de ceea ce funcționează pentru voi. Vreau să rețineți un gând simplu. Stresul examenelor nu este un obstacol imposibil. Cu planificare,
tehnici de relaxare și o abordare strategică, anxietatea se poate transforma într-un aliat. Putem să intrăm în sala de examene mai liniștiți, mai pregătiți și cu mai multă încredere. Așadar, organizați-vă din timp, respirați adânc și amintiți-vă că performanța începe cu pregătire și se consolidează prin calm și în consecvență. Vă mulțumesc pentru atenție!